Bună dimineața și bine ați venit la ultimul episod din turul Baltic. Deși e norat afară și pare mohorât, este foarte, foarte, foarte cald. Extrem de cald. Sunt fleașcă. Da, și mă îndrept către casă, către Nuremberg. Am 612 km azi. Sunt... Ce faci, mă? GPS-ul mi-a luat o rază. Ce ai, mă? Da, nu mai pierd timpul prin Hamburg, pentru că vreau să ajung acasă. După cum v-am zis, am 612 km. Asta îmi zice că o să ajung la 4:30 plus 2 ore. Înseamnă că o să ajung pe la 6:30-7 de seară. Deci e ceva drum de mers. Plus că m-am cam bețivănit cu leuța ieri. Îmi pare rău dacă să fim un pic mai tăcut azi, dar știți voi. Nu ne mai văzusem de mult și am băut câteva beri. Natural, normal. Dar e important că am hidratarea cu mine. Mă întreb până unde să-mi ajungă litrul ăsta și jumătate de apă pe care l-am. Probabil că nu până foarte departe. O, da. Frumos. Hamburg, să nu pleci nicăieri, o să revin. Am plecat. M-am oprit să alimentez, am făcut și o mică pauză. Of, și cât mai am. Merge greu tare, mă. Greu tare. Nu se compară cu ziua aia când am făcut 650 de km de la Stockholm la Copenhaga. Mi s-a părut că a trecut instant. Acum e altă poveste. Mi se pare că trece timpul foarte, foarte greu și kilometrii se duc foarte, foarte greu. Am mers și foarte tare, am mers și mai încet. Am vorbit mai devreme cu pasagera și îmi zicea că la Nuremberg plouă cu găleata. Deci mă aștept ca oriunde de pe drum să înceapă să plouă. Din ăștia 600 de kilometri pe care trebuie să-i fac astăzi, cred că 100 i-am făcut deja așa, uite. Cu zonă de construcții, cu aglomerație, cu... Este extrem de aglomerat. Cred că au trecut 20 de minute de când am zis că mă aștept să plouă. Mă grecut să mă fac fleașcă, uite ce în față. Dacă ăla e hal de ploaie din față, va trebui neapărat să mă opresc să-mi schimb mănușile. Cred că s-au bușit băieții mai în față. Pentru că de ce nu asta ne lipsea, nu? Să stăm pe motocicletă în ploaie, la o coadă din asta. Da, de ce? De ce? You can call me Flashka now, because that's what I am. Ce modalitate bună de a încheia o tură de 4500 de kilometri. Bă, nu știu dacă se vede, dar credeți-mă că plouă tare, mă. Dacă o să merg așa încă 300 de kilometri, am belit cariciuni. Să știți că dacă mi-era un pic somn, m-am trezit acum de tot. Nu mai, nu, sunt treaz. Sunt la parametri optimi. Ok, doar ca să înțelegeți ce se întâmplă acum. Wow! M-am mutat pe vreme în zona asta unde sunt acum și nu am de ales, trebuie să merg, pentru că și dacă mă opresc, asta o să continue până mâine. Și n-am cum, trebuie să ajung azi. Da, încă plouă. Cred că o să merg așa până la mine, pentru că mai am 200 de kilometri. Problema este că mi-a intrat un pic de apă sub geacă și nu sunt sigur cum și pe unde. Și va trebui să mă opresc să mă schimb. Cred că nu mi-am făcut bine straturile de ploaie acolo între geacă și pantaloni și mi-a intrat un pic de apă. Dar mă voi opri să mă schimb pentru că sunt ud. Și este foarte neplăcut să mergi pe motocicletă ud.
M-am oprit într-o benzinărie să alimentez și gata, asta e ultima bucată de drum, nu mă mai opresc până acasă. Mai am... Stați un pic. Mai am 80 de kilometri până ajung, dar vreau să fac încheierea seriei acum pentru că nu mai pot. Nu mai arde de nimic, nu mai am chef de nimic. Îmi pare rău că nu terminăm într-o notă mai optimistă, mai veselă și că mi se termină turul ăsta baltic în halul ăsta. 3 ore de ploaie. Dar na, mă gândeam să facem o recapitulare. Sunt plecat de 10 zile. Am trecut prin Austria, Slovacia, Lituania, Letonia, Estonia, Finlanda, Suedia, Danemarca și înapoi în Germania. M-am oprit în Bratislava la fostul meu coleg de facultate Mișa, după aceea în Varșovia, în Vilnius, în Riga, în Tallinn, Helsinki, Stockholm, Copenhaga. Am dormit o noapte la Leo la Hamburg și acum mă duc spre casă. Mai am 80 de kilometri, ajung. Wow! A fost prima mea tură de genul ăsta, atât de lungă. S-a plecat de acasă 10 zile. Am greșit o graniță de țară când m-am dus la granița cu Belarus, în loc să mă duc la granița cu Lituania. Mi s-a stricat casca, l-am scăpat pe Jessica în Stockholm. Am avut 1, 2, 3 zile cu peste 600 de kilometri de mers, dintre care una, asta de astăzi, cu 300 de kilometri de ploaie. Mi-am luat la mine mult prea mult bagaj și cu ăla peste pupăză nici nu mi l-am organizat cum trebuie, așa că trebuia în fiecare seară când ajungeam în locul unde dormeam să iau toate bagajele de pe motocicletă și să le iau cu mine în cameră. O mare prostie, nu o să mai fac asta niciodată. Mi-am luat echipamentul de camping cu mine degeaba pentru că n-am dormit în cort nici măcar o seară. L-am cărat atâtea mii de kilometri fără să-l folosesc. Sunt niște lucruri pe care le-am învățat din tura asta. Am făcut 4600 de kilometri în total, iar asta azi a fost cea mai grea parte din toată tura. Băi, băiatul, a plouat 3 ore non-stop. Mi-a trecut apa prin costum pentru că nu a fost greșeala mea, nu mi-am legat bine membrana de goretex de la geacă de pantaloni. M-am schimbat, acum sunt mai uscat, dar mănușile, am degetele murate, a trecut apa prin ele. Nu au goretex, au o membrană proprietară de la Dainese, sunt fleașcă, am degetele murate. Da. Vă mulțumesc că v-ați uitat la toate episoadele de până acum și ne vedem data viitoare, sper că pe vreme mult mai frumoasă decât ce am prins azi. Doamne, a fost groaznic. Dacă ți-a plăcut ce ai văzut până acum, îți recomand să dai subscribe și să apeși și pe clopoțelul ăla ca să vezi următoarele videoclipuri. Mai am un pic până acasă. Mulțumesc mult că ați venit cu mine și ne vedem data viitoare. Ciao! Mamă, cât îmi iese de frig! Gata. Am ajuns acasă, sunt în fața blocului. Mă să-l bat pe Jessica la subsol și să mă înfig într-o baie fierbinte. Sunt degerat. Wow. Stai atent. Stai atent la asta.